Bună și ne va regăsi la un nou episod. Astăzi am revenit cu un nou joc. Astăzi ne vom juca acest joc fain cu motocicleta. În acest joc trebuie să avansăm. Ne luăm mănuși, ne facem mai șmecheri. Putem să facem și vopseaua. Ia uitați, dar momentan nu putem, deci îi dăm înainte. Continuu. Jucăm așa. Bun. În acest joc trebuie să mergem cu această motocicletă și să avansăm. Și să mergem super departe. Bine, pentru că e episod și nu e un joc normal, o să mergem cu viteza luminii. Ia uitați și viteză prinde, boys. O să mai și dezaccelerăm. Ok, stai că avem prea mare viteză. Să nu intrăm în oameni, că după aia luăm instant damage. Challenge-ul nostru în episod de azi să mergem super mult. Dăm vreo 4 run, cam așa în tot episodul. Motocicleta nebună. Că așa o să pun titlul, motocicleta nebună. Sau, nu știu, văd eu. Ui, aaa! Alelele! Ok, nu-i nimica, mai dăm o dată, facem... hai că mai fain acum, boys. Ia uitați, boys. Ce uiteți, avem și seară. Nu mai șmecher. Viteza așa, bun. Boys. 400. 500 de bunuți. Ok. Oprește-te că e periculos pe aici, că ăștia se bagă. Îmi bag în fața mea. Ok, boys, l-am luat. Ok, boys, o luăm pe aici. Frână, mai frânăm un pic. Ne ridicăm într-o roată. Ne facem de cap, boys, că dacă mai vreți episoade și să vreți să mai facem, scrieți în comentarii. Dați like și nu uitați de like și subscribe și vă rog abonați-vă că avem nevoie să strângem și noi măcar. Să strângem mulți abonați, doar vă spun așa, să strângem mulți. Dacă mai vreți episoade cu diferite jocuri, eu mai fac, ca să știți. Că e fain. Scrieți în comentarii dacă vreți mai multe episoade cu jocul ăsta cu mașini. Și noi vom reveni la joculeț. Și vom continua să mergem pe o roată și pe mai multe. Intrăm în tunel. Zici că e zona lui Siren Head din Cult of the Cryptid. Au. Hai că nu murim. Să plecăm mai repede aici. Un tunel că nu prea îmi place și nu prea vedem. Poate facem un episod ăla și challenge-uri. Sau poate mai facem challenge-uri în următor episod. Astăzi doar facem free mode. Adică doar mergem cu motocicleta prin zonele astea, că e fain. Wow! Avem viteză extraordinară, boys. 500. Bun, combinație ori 2. Băgăm o viteză extraordinară. Avem viteză mare. Mare rău de tot. De tot. Ok, am reușit să trec. E un pic mai greu să jocul ăsta. De ce mai ușor joc. Wow.
Ok, boys. Mergem cu viteza luminii. Ori 4 combo. 5, 6, 7, 8, 9, 1000. Frân. Ok. Haideți, boys, că avansăm foarte mult, boys. Avansăm, boys. Haideți, boys, să ajungem cât mai departe, boys. Dacă mai vreți episoade să mai facem cu jocul ăsta, spuneți că e fain. E mult distres că mă joc jocul ăsta. Că e multă acțiune, adică cheiare într-un tunel. Astăzi vreau să cumpărăm un nou episod, o nouă motocicletă în episodul de azi, să cumpărăm. Vreau o nouă motocicletă, frate, nu știu să mai vorbesc. Mamă, boys, cum a fost faza aia, a fost insane. Da, v-am mai spus, nu mai mergem cumva endless aici. Îți băgăm viteză maximă. Am uitat să vă spun, devine ce ce mai greu cu atât avansez. Nu! Hai că vă dau o reclamă ca să continuăm. Ok, boys, am revenit, am pus din greșeală, v-am arătat reclama din greșeală. Că era butonul de X exact în partea unde era camera. Stați o leacă. Să-l trag facecam încolo. Perfect. Gata, am revenit la joculeț. Am distrus mașina. Hai să ne până unde putem să ajungem și cât putem să mergem. Asta mă întreb. Cât de mult putem să mergem. Aleluia. Ok, băi, să vedem cât băgăm și cât mergem. Bă, eu cred că facem doar un match. Adică doar cu ăsta, că văd că jocul ăsta ne lungește mult. Adică nu cred că mai este nevoie să facem 4. Când ai ieșit maxim videoclip de o oră. Zic. Băi, ce poți să arată aici să ai dintr-o parte zveni. Ok, asta nu e un joc nou, dar nici nu e un joc vechi. Stai că parcă cred că este închis jocul. Wow, stai că e mai greu un pic jocul. Mă doare mâna. E greu un pic. E gata. Vreau să sprijin ceva și mai ușor. Avem o chestie inconfortabilă cum stăteam și de azi băgăm ca maniaci, viteza insane. Cât primul vreau să... Mamă, ce viteză avem, boys! Ok, boys, cred că... Wow. Ok, boys, dacă v-a plăcut acest episod și mai vreți mai multe episoade, scrieți în comentarii. Și, da, dacă v-a plăcut acest episod și mai vreți să mai jucăm diferite jocuri, scrieți în comentarii și eu o să mai fac. Pa, pa!